Noaptea, la cetățuie, coboară din piscuri un cioban bătrân cu zeghe de fum. Adastă un pic lângă zidul năruit un brâu care înconjoară valea. Apoi se cufundă în undele molcome ale Argeșului. Sus, la poalele muntelui, tăiat în stâncă, zărești o masă cu jețuri de jur împrejur. O masă de piatră acoperită cu mușchi și uitare. Și în ultima pâlpâire a luminii, pare că jețurile sunt oșteni îngenunchiați, priveghind vremea ce s-a scurs. Iar și mai sus, la poalele norilor, albește o stâncă, piscul Doamnei. Și spune legenda că în vremea cea veche, prin aceste locuri cu câmpii bogate, tăiate de multe râuri, și-ar fi durat voievodul negru cetatea sa de scaun. Acolo, la masa de piatră, ținea sfatul și judeca pricinile. Și poate tot acolo se juca el cu Alexandru, coconul domnesc, sub ochii strălucind de bucurie ai doamnei Mărgărita. Iar adeseori, încălecând pe vrednicul iarmăsar, voievodul pornea să-i arate feciorului de sus, de pe o culme a muntelui, pământurile pe care le strânsese într-un singur mănunchi. Uite acolo în vale cetatea și Argeșul sclipind. Și mai jos, pe firul apei? E stâna lui Moș Petra. Da, acolo, departe, acolo. Acolo-s ținuturile Amlașului, pământ bogat în roade. Așezările, câte le vezi cu ochii, toate-s valahe. Da, acolo, sus, pe creastă. Unde? După colțul acela de stâncă, unde arde foc mocnit. Acolo străjile. Ochiul lor nu doarme niciodată. La ceasul de cumpănă, limbile focului se înalță până la cer și bat clopotele și sună tulnicele toate deodată cu glas potrivit. Și apoi? Și apoi oștenii și încing zalele, pun mâna pe ghioage, arcuri și sulițe, iar femeile se strâng în cuhni și frământă aluatul ca să facă pâini mari, cât roata carului. Mari cât roata? Și carele cu merinde pornesc să scârse neostoite. Tată. Apoi porțile se închid, oștenii urcă pe metereze, fierb cazanele cu smoală, peste tot ard focuri și zarea-i flacără. Dar de ce, tată, de ce? Flăcăule, e tare bogat pământul acesta al nostru. E uns cu miere și are mireasma florilor ademenitoare. Trebuie să ne oțelim brațul. Da, tată. Uite acolo o turmă de mioare. Ce frumoasă, parcă a nins pe câmp. Vin neguri dinspre munți. Să mergem. Hai, doamna ne așteaptă. Mă gândeam. Alexandru? L-am culcat. Vorbea despre niște care, despre oșteni și metereze. L-ai fi speriat tu, stăpâne. Ție fruntea înnegurată. La ce te gândești oare? La Argeș are cursul lin legănat, parcă spune o poveste, dar câteodată vine mânios și smulge totul din cale. Nu te înțeleg. Capitane Mihu, arată-te și grăiește. Vești rele, doamnă. Cum? Ard satele. Pârjolul... Nu-i
cu putință. Zvon de copite și de moarte se apropie. Dar n-a trecut nici anul, atât de repede. Abia am apucat să ne îngropăm morții și să ridicăm de la pământ satele. De data asta smulți ca frunza și ca iarba. Poate o să ne ocolească. Nu, doamnă, iuțeala fumului mi-ajunge până în suflet. Micule, Mărieta, adună sfatul capitanilor cât mai iute. N-avem timp de pierdut. E miezul nopții. Mâine în zori trebuie să pornim lucru. Doamne, ce vrei să faci? Să ascult cum cântă Argeșul în vaduri. Și venea mării, venea, tătarul iar că venea, călare pe-un pui de leu, cu ochii în cap de zmeu, cu cealmaua capului cât roțile tnugului, cu gura cât beldia, cu trupul cât putia, dește care stele, mâini ca putinele, și venea mării, venea! Venea mării, venea, tătarul iar că venea. Au fugit bieții oameni de prin sălașe, mânați din spate de tăvălugul ucigător, care pe unde au apucat, în munți sau la cetatea lui Negru Vodă. În urmă ardeau lanurile și pădurile ca niște făclii uriașe. Cu oastea lui puțină și rău înarmată, voievodul nu avea sorți să biruie dușmanul. Hotărâse să-și apere însă cetatea cu bărbăție și chiar acolo, lângă ziduri, să dea bătălia cea mare. Așa, oameni buni, dați zor, fără zăbavă, că se înalți aici zid puternic, să nu-l poată răzbi apele. Capitane Mihu! poruncă, Mărieta! Am nevoie de timp. Trebuie să se strângă apă multă, înțelegi? Stăpinarul abia e început. Ia câteva pâlcuri și aține-le calea la loc potrivit. Alerg, Mărieta! Așa, tu, corbule! Corbu! Urci pe călările muntelui și le cazi în spate. În toiul luptei întoarceți caii prefăcându-vă că fugiți și luați-o către mlaștini. Ia acolo un pod din piei de bivor. Înțeles, Mărieta? Pe pod ne-om stricura numai noi, iar dânsii Cunoscându-l cufunda în smârg ca pietrele. Doamne, așa va fi. Grăbește-ți oamenii, meștere Radu, că ne prinde noapte. Haide! Dați zor! Ca nuntă flăcăi! Ei, Mărieta, pentru zidul ăsta o să te pomenească oamenii. Alexandre! Ce cauți aici? M-a trimis mama cu câte ceva de aleguri. A zis că de aseară n-ai mâncat. Uite, mă așez lângă tine pe piatra asta și o să mâncăm împreună, vrei? O prânzi, fiule, când s-o termina lucru. Cu toții la oaltă. Acum n-am vreme. Tată, ce faci tu aici? Strâng lacrimile oamenilor într-o pomenire. Hai, fătul meu, du-te în atac sau de vale la Moș Petra. Ajută-l să strângă mioarele. Mă duc, dar... Tată, cum are să se sfârșească ceasul acesta de cumpănă? Nu știu. Încă. Dar de bună seamă că oamenii din cetate o să-l răzbească pe dușman, așa cum e drept să fie, fătul meu. Și acum du-te, hai, du-te. La noapte viu să-ți veghezi somnul. Vreau să visez frumos. Ploi când or ploua, pe el
mi-l-or scălda, vânt când o sufla, mi-l-o legăna. Dulce legănare, până s-o face mare. A dormit. Doamne, și voivodul meu tot la Argeș își zidește nădejdea piatră cu piatră. Cine e? Mărită doamnă, Cneazul Ițcaș. Da. Doamnă, Neașteptată vizită, Cneze. Grăiește. am gonit calul ca o nălucă până la cetate. În ceasul de primejdie vreau să fiu alături de voievod, iar oastea mea să fie a lui și a țării. Te știam potrivnic. I-ai scris domnului carte de nesupunere și ură. Eram orbit de trufie. Tinerețea mea e de vină, ținteam prea sus. Iată-mi spada, doamnă. Mă plec. Pâronteacă! Măria ta! Ești vretnică ea. Dacă gândul cel bun te-a dus la mine, am să-ți deschid porțile. Am nevoie de brațe tari. Mihu și Corbu se hărțuiesc cu dușmanii. Oastea mea e puțină. Sunt nobil și nu-mi calc cuvântul. Primește-ne și o să-ți fim de ajutor. Privește-mă în ochi, Ițcaș, să-ți văd sufletul. E nepătat, Doamne. Vrea să-și răscumpere greșeala. Fie. Vă aștept. Veniți cu astea de grabă. Măria ta! Nu te încrede în el, stăpâne. E viclean. Am să fiu cu ochii în patru. Poate ceasul acesta de cumpănă mă va ajuta să strâng toată suflarea de pe aceste meleaguri într-o singură credință. Capitane Radu! Poruncă, Mărieta! Pune străși lângă stăvilar, să nu lase pe nimeni să se apropie și scodiți pe cneși, mai ales pe Ițcaș. Privește pe fereastră, doamnă. Zidul crește, crește. Zadarnic au încercat Mihu și Corbea, capitanii lui Negru Vodă, să abată puhoiul nimicitor din cale. Dușmanii au ocolit mlaștinile și fără zăbavă și-au urmat drumul spre cetate. Ștafetele veneau în goana calului aducând vești de primejdie și de moarte. Oamenii din preajma cetății începuseră să se strămute. Moș Petra! Moș Petra! Ce-i flăcăiașule? Soile, Moș Petra! A zis tata să vin de grabă! Apoi, dacă ai poruncă de la voievod, o să ne supunem. Doamne, iar a venit sorocul. De când îți pe lume numai așa mă știu? Fugi la munte, vin dușmanii, coboară la vale unde-i stâna scrum. Vai de zilele noastre. Grăbește-te, Moș Petra! Oare când o să vină și pe meleagurile astea tihna? Ia uzi. Locul de cap. Cine-o fi? Mânzule, fugi și te pitește în dosul țarului. Să nu iește când tu-i striga eu. Asculți? Eu am să mă țin pe aproape. De te uită Cneazul Ițcaș și un călugăr. Aici o să fie locul de întâlnire. O să vă călăuzească un om de-al meu pe cărările muntelui până la poarta dinspre apusa cetății. Eu am să ucid străjile. Măritul Han o să te răsplătească. Răsplata am să mă iau singur. Sus, de pe cea mai înaltă culme, voi privi ruinele cetății lui Negru Vodă. Visul lui de mărire mistui de flăcări. Acum pleacă și ai grijă cum te stricori până la tabără. În straiele astea... Ia, parcă s-a auzit un zgomot. Ia taci. E cineva în stână. Acolo, acolo, după pudine. Un bătrân. Ai tras cu urechea, ai? Să vinzi, fratele, fii blestemat, Ițcaș, și tu și tot neamul tău.
Mori, câine! Hai să fugim! Moș Petra! Moș Petra, ce ai? Oameni buni, Moș Petra! Moș Petra, ce ai? poarta dinspre... Moș Petra! Moș Petra! Și iată că hoarda tătărească ajunse lângă Argeș, aproape de porțile cetății lui Negru Vodă. O singură vale o mai despărțea de zidurile zvelte, împodobite cu dantela crenelurilor, ziduri după care bănuiau că se află prăzi nenumărate. O clipă hoarda se opri înmărmurită, pădure de torțe. Apoi, din mii de piepturi se înălță un strigăt înfricoșător. Încă am să răzbun toate lacrimile, toate osândele. Acum ridicați săbilarul, să vină apele, apele mari, zbăvitoare, oastea mea, cea fără de moarte. Și s-au pornit apele mioase să măture totul în cale. În câteva clipe, valea s-a umplut de brațe zbătându-se, păclii sfârâind, cai, arme, corturi, prăzi, toate amestecate într-un vârtej amețitor. Iar din mijlocul acestui bălbășag se înălțau glasuri strigând disperate după ajutor. Înapoi! Fugiți! Fugiți! Și Negru Vodă, ceata lui de ostași, s-a năpustit pe urmele celor ce izbutiseră să scape nevătămați din undele înspumate. Și i-au măcelărit până la unul. Dar scurt a fost bucuria oamenilor din cetate. Curând, dinspre poarta de apus, s-a auzit zvon de arme și vaete de moarte. Doamnă, fugiți de grabă! Kneazul Ițca și-a deschis porțile dinspre apus năvălitorilor. Alexandru, copilul meu! L-a luat corbea pe șaua calului. Fugiți cât mai e vreme! Să fug, nu trebuie să mă dau prinsă. Doamne, dar... Unde-i doamna? Căutați peste tot, scotociți cămările! Frate de soi, iată-o, în care că porumbița mea sprintenă încotro! Încotro! Să-i luăm urma! Haideți! Albeau zorile deasupra muntelui. Pădurea se trezea somnoroasă. Aici, colo, un cântec. Calul Doamnei nălucă. Nici ca atingea pământul. Crengile se desfăceau ca niște porți de vis ca să-i libereze calea. Tot mai sus, mai aproape de vămile cerului. Unde să merg? Unde să mă ascund? În gaură de șarpe, în vizuina fiarelor. Auzi, se țin după mine ca umbra. De ce nu scârtiță? De ce nu spasăre? Vin, să fug mai departe, să trag nădejde. Așa trebuie. Să merg până la capătul drumului, până la stânca aceea din vârf. Și apoi, Argeșul. Am să ascult cum cântă Argeșul în vaturi. Și iar cărări neumblate șerpuind pe buza prăpastiei, tot mai sus, acolo unde se oprește pădurea, acolo unde se oprește mușchiul verde și pasul calului nu mai poate să străbată. Aici, se casără pe stâncă, să nu ne scape, haideți! Apoi, piciorul gol
însângerat de piatra colțuroasă, rotirea semeață a unui vultur și, în sfârșit, cerul. Și zice legenda că s-a aruncat doamna lui Negru Vodă de pe stânca cea mai înaltă a muntelui în valurile Argeșului. Și valurile au îmbrățișat-o primitoare, i-au mângâiat părul de aur răsfirându-l și i-au sărutat obrajii, îndrăgind-o peste măsură. Și mai zice legenda că s-a întors Negru Vodă ca un trăsnet și a lovit pe tătari, eliberând cetatea. Iar pe cneazul Ițcaș, vânzător de țară, l-a legat de un stâlp al pridvorului ca să-l vadă oamenii și să-l blesteme cu mic, cu mare. Apoi l-a dat morții. Și a stat voievodul la masa de piatră cu căpeteniile alături și cu Alexandru, fiul său, în preajmă, și a ținut mare sfat într-o pomenirea celor ce se săvârșiseră din viață. Vitezii mei, capitani, iată că am trecut și ceasul acesta greu. Ne-au ajutat brațele voastre și apele Argeșului. Și scusința măriei tale. Acum toată suflarea din țară ți se închină. O să răsplătim pe ostași cum se cuvine. Ogoarele așteaptă mâini harnice de plugar ca să le semene și să le culeagă. Ale lor să fie și ale voastre, credincioșii mei capitani. Măria ta. Se cuvine a ne aminti și de cei ce nu mai sunt printre noi. Văduvelor și orfanilor să li se dea de toate din belșug. O să-i păstrăm în gândul nostru și o să povestim copiilor și strănepoților noștri că la anul 1290... Tată, se întunecă. Taci. Ascultă apele. Plâng. Vrei să mergem? Nu. Mi-e bine. Privește acolo. Sus. Ploi când or ploua, trupul i-or scălda. Vânt când o sufla. Ascultă. Noaptea, la cetățui, coboară din piscuri un cioban bătrân cu zeghe de fum. Adastă un pic lângă zidul năruit, un brâu care înconjoară valea, apoi se cufundă în apele molcome. Sus, la poalele muntelui, tăiate în piatră, zărești o masă cu jețuri de jur împrejur. Iar și mai sus, la poalele norilor, albește o stâncă, piscul Doamnei. Și în ultima pâlpâire a luminii, pare că jețurile sunt oșteni îngenunchiați, priveghind vremea ce s-a scurs.